După mine, prioritatea viitorului primar și a consilierilor din primărie este corupția. De ce? Pentru că de aici începe fiecare problemă în orașul nostru. Prioritatea pe care am ales-o eu este aspectul estetic al orașului, deoarece chișinăuienii merită nu doar cel mai verde oraș din Europa, dar și unul care să dețină o arhitectură uniformă, monumente îngrijite, havuzuri funcționale și locuri amenajate pentru recreere în aer liber, pentru a le spări mândria că locuiesc aici. Consider că cea mai mare problemă a orașului Chișinău este că tot mai puțin arată ca un oraș. O urbă trebuie să aibă un plan de dezvoltare pe 25 de ani, mai ales o capitală. Știi cum va arăta peste 25 de ani. Faptul că construim gherete acolo unde ne place sau într-un parc ridicăm un edificiu, înseamnă că nu avem un plan de dezvoltare. Înseamnă că nu suntem un oraș. De aceea această biluță o să meargă către aspectul neplăcut al orașului nostru și în opinia mea asta include tot. Și starea drumurilor, și lipsa locurilor de parcare, și corupția din administrația publică locală, și construcții ilegale. Tot asta este despre felul, suntem noi o urbă sau nu? Închideți ochii pentru câteva secunde și amintiți-vă cum arată orașul nostru în zilele de sărbătoare, atunci când toți pleacă în sate și pe stradă nu găsești practic nicio mașină parcată neregulamentat. Și acum mai închipuiți-vă altă situație, când acest lucru se întâmplă în fiecare zi. Acest lucru ar fi posibil dacă viitorul nostru primar ar rezolva următoarea problemă: parcările neregulamentare, sau mai bine zis, lipsa parcărilor. Din cauza că uneori, sau în majoritatea cazurilor, șoferii nu au unde parca, au de suferit atât ei cât și pietonii. Pietonii nu au cum să traverseze printre mașini pe trotuare, iar șoferii sunt nevoiți, pe lângă faptul că plătesc amenzi, să parcheze în locuri neregulamentare. Eu îmi doresc de la viitorul primar ca el să rezolve această problemă. Drumurile noastre toate se intersectează în vreo groapă. Vreau să cred că Chișinăul viitorului va avea drumuri amenajate, iar noi, pietonii, vom avea parte de trotuare agreabile. Mergeți la vot. Votul vostru contează. Eu cred că prioritatea numărul 1 ar trebui să fie aspectul estetic al orașului. Pentru că atunci când eu ies din casă, să mă simt la fel de bine cum mă simt acasă. Și pe lângă asta, un aspect estetic armonios ar atrage mai mulți turiști, ceea ce ar însemna și un profit economic. Un profit economic care ar permite să ne ocupăm și de celelalte priorități. Motiv din care bila mea merge pentru aspectul estetic al orașului.